Salutare fraților, eu sunt Blood Hunter. Singur pentru că nimeni nu a fost disponibil să filmeze. De obicei filmam cu Patrick dacă era. Îl făceam să dea rage. Dar asta nu e important. Nici eu nu sunt expert. Când am zis că nu sunt expert, chiar nu sunt. Sunt doar general global. The Global Elite. Da, ce dracu lor așa. Șmecher. Hai să ne uităm din first person. Dar asta cu dragonul lor sper să moară. Pentru care dragon. Pentru care dragon lor. Avem pe dragon lor. Hai să ne uităm la general. Deci câți mai sunt pe nume? Parcă sunt cam... nu știu, parcă terou e bun, dar și rău. Acum au bomba. Și o dezamorsează. Am câștigat această rundă. Shadow Daggers. Poate că fac un unboxing pe canal cu Shadow Daggers. Cine știe. Habar n-am. Asta e luăm în 4. Acum parcă să ne iau snipe. Și deja a tras, dar nu am știut să mă lovesc. Hai, vorba acum de parcurs. Lor e așa de șmecher. Nu știu ce ajunge la numeralul ăla. Și-a luat snipe. M-am furat kill-ul. Grenada. Ăla a murit. Și-a luat head. Numai de să se ducă smoke-ul. A, nu cade grenada. Să-mi iau lorul. Nu. Lorul. Adică să mă duc cu cuțitul pe dragon lor. Eu nu mai am filmat. Atunci, pentru că am crezut că nimeni nu mai vrea să se uite la acest... Pentru că nu mai am văzut că crește numărul de abonați. Adică... Nu-mi pasă, sincer, chiar nu-mi pasă de like-uri. Dar vreau să avem o comunitate mare. Ca să putem să creștem și să facem mai multe episoade, mai multe jocuri pe acest canal. Nu e doar de jocurile care încă le filmez. Până în 2017 o să rămân la jocurile mai ușoare de filmat. Adică nu sar la GTA 5 pentru că nu o să meargă GTA 5 să-l filmez. Da. Hai să vedem ce ne luăm. Hai că mi iau tot ăsta. E casual, din câte vedeți. Pe că se observă foarte clar că e casual. Puțin timp de parcurs. Asta a fost easy, my friend. Sărici. Deci, acum trebuie să ne ghebă.
Ah! Nașpa că nu pot să le spun. Adică pot, da. Până... Da. Ai pus presul. Deci, teroriștii sunt cam... Da. N-ai ce să le faci. E cam domine teroriștii, chiar dacă e mai puțin. Două spus. Pre-cam. Place mie. Pre-cam. Deci... Așa cum aș vrea să aflu cel mai norocos. Îmi place să fac așa din hartă. Hai să vedem ce ne luăm. Am chef de pe 90. Vă place skin-ul? Mamă, snipe imediat. Și-a luat. Da, mi-am avut noroc. Nu ca ceilalți. No. N-am grenadă să fac ninja. Încă încarcă. Dar să-mi place pe 90. E prea easy de jucat. Dacă e unul aici îi dau la mă. Tiu. Vezi că sunt acolo. Flashbang. Hai mă, serios acum. Deasupra capului. Nu, ăla a avut noroc. Taci ce hackeri. Stai să ne uităm o leacă, așa. Papa, bă. Nu știu, m-aș muta la Tero, îmi place mai mult Tero, Cau. AK-47. Da. Nu sper să văd ce e acolo. Mama. Bă, n-am ce să fac. Mai bine tac. Good game. Dar le-am sunet oprit ca să nu se audă. Că cine știe. Era noroc dacă ne vedea headshot. Și armură. Asta e ceagul. E armură pe cuțitul meu. E bruscant. Acum aș fi sperat să le dau un cap. 99. Văd unde trage focul. Nu, era tot ce acolo, nu putea să mă duc rampă. Voi ce preferați, Battlefield 4 sau CSGO? Și eu prefer Battlefield 4, dar cine știe, poate sunteți fan CSGO competitiv sau casual, cine știe, cum vreți voi. Eu oricum nu am un program încă de filmat. Și am și un motiv bun de ce n-am program de filmat. Kamikaze Banzai. Așa, deci ne ducem la ăsta. Hyper Beast-ul, mam, al doilea meu. Al treilea e Asimovul. Nu se legal și cum poate să nu joace fără skin-uri.
un skin de un cent, adică un trash gunoi, adică e important, mai bine decât să n-ai niciun skin pe armă. Da. Server de români. Deci asta e server de români. Asta e. Da, nu a văzut că s-a conectat unul și da. Am spus să mă ascund. Google. Parcă m-a șocat total. Oricum e cam nașpa rău serverul, e nașpa. Adică au hack, deci nu știu. Filmez pe asta doar pentru că am skin-urile mele și nu altele. Deci ce fain ar fi să vedeți că nu cred că e cum au făcut, dar n-are de ce. Sincer n-are. Dacă se aută un lătrat e de la câinele meu. Dar vedeți ce ar putea să-l ține așa, să nu facă și în continuare, pentru că da. Le-au făcut până aici. Adică vlădările astea s-au pus chiar foarte bine gândite. Pentru că dacă tu mergi aici, când am cândva pe aici, și da. Deci, sper că n-am vorbit prea încet până acum. Hai să ne luăm ceva. Aia asta, știu că nu avem. Bravo. Și acum trebuie să dau un headshot. Dar e realistic acest lucru. Să dai headshot. Să vedea că eu n-am hack-uri, deci eu n-am hack. Deci nu, n-am putut să îi dau headshot. Stați puțin să mă uit cât am filmat. 14